Și bine v-am regăsit la nou video pe canalul meu și al lui Rareș, în fine, nu știu. Astăzi, după cum vedeți, jucăm Minecraft în premieră și un skin de jumper. De ce scriu așa? Mă rog, s-ar putea voi ca să vedeți, nu s-ar putea voi, sigur vedeți foarte nașpa, dar nu înțeleg de ce. Mi-am rutat telefonul și cum să zic eu, am luat aplicația aia de filmat, știți voi. Și nu știu, le-am încercat foarte multe. Însă asta era cea mai bună, că poți să faci audio. Adică mă puteți asculta. Ce șmecherie asta. Astfel încât, cum vedeți acum, este foarte mișto. Wow, ce la un gândac, mă rog. Și asta mă deranjează, dar poate o să repar asta și nu o să mai fie așa. Voi, ce țeavă. Uite-le acum. Are un chest în spate acolo. Fine, ca să nu mai pierdem atâta timp, eu o să mă fac... Să mă fac asta? Sau să mai fac... Nu vreau să fiu... Asta era Rareș. Dar asta e țeava. Fine, o să fiu jumper-ul. Cu Steve, forța. Am și aici un TM23 Livebot single player, dar nu joc, vă sugerez, este foarte fain. Jucăm pe mapa mea, care am făcut-o aproape toată în creativ, dar nu chiar toată, am făcut și un survival pe ea. Vedeți toate lucrurile aici. Și îți dau mai încet. Așa. Asta cred că o să mănânc, că nu am nevoie de el. Știi ce se întâmplă. Dar trebuie să mănânci foarte mult. Ieși. Așa. Trebuia să închid aia, dar... Ne. Aici este o zonă de pescuit, acel cal l-am pus pe creativ. Aici am făcut mai multe pe creativ. Și acum o să vă arăt și o chestie mai faină. Un fel de escape. În caz de vreau să scap de acolo. Vedeți? Pare rău că se vede așa nașpa. Nu înțeleg de ce, dar poate să îmi trimiteți în comentarii de ce. Și aici m-am chinuit foarte mult să pun de copaci în aceste două zone, ca să fie, știți, mai ok, să se înțeleagă că am zis mai copac. Și în fine n-am reușit. Pur și simplu nu se putea. Îmi cer scuze pentru lag. N-am un telefon chiar așa bun, dar măcar merge. Astăzi am făcut rutul și probabil dacă vă uitați la acest videoclip, eu acum mă joc Minecraft. Probabil. Mai fac la mapă. Nu să înțeleg de ce se aprinde așa de vreme, el trebuie să aprinde doar noaptea. Fine, acolo vedeți o ușă deschisă, da? E bine, dăm din maneta aceasta magică și s-a închis. O ținem închisă. Ups, că n-am chef să intru în Nether, acum momentul să vă arăt restul, să-ți văd dacă am armura. Și da, mi-am pierdut casca în Nether. M-am luptat cu niște zone pigmen. De acolo am și gold nugget-ul. De ce n-am spre... Eu acum sunt la bunici. După cum vedeți, cam așa arată mapa. Fără aia. În fine, astea le-am făcut într-adevăr pe creativ. Și nu mi-am luat mai mult de cam o oră. Ups. Am vrut să sar. Bine, să obișnuit să sar când ai aici, în chestia asta care te duce jos, știți? Adică mi-a pus Rareș aici în dreapta și nu știu cum să-l fac. Acum înapoi, chiar e mai ușor, știi, să mergi, să dai alea ca în jos și să sari. Așa, deja s-a făcut noapte și îmi place că astea s-au prins dinainte. Sunt cum să avea să nu vă simt pe el așa. Și s-a făcut zi, două, o să vedeți că se închide asta la un moment dat, sper. Acum mă gândesc să mergem la o vânătoare, poate, da, și casa asta este în copac. Și
Și aia de acolo la fel, numai că nu prea se observă și Rezon vine pe aici. Și este pe sub, pe noi cam pe aici, pe sub noi. Aici face în dreapta, urcă și este exact sub leverul. Sau să pescuim, chiar nu știu ce să facem. Eu mă gândesc să trec parcul, dar n-am cum să dăm niște nume. Așa. Da, să dăm numele acelui cal. Dacă vreți mai multe animale, fac și eu ca o fată foarte bună la Minecraft, era o găză. Îmi trimiteți sugestii în comentarii, dar nu cred că e ea. Așa, să vedem. Am zis cumva nu, un calească. Nu vrea cel skeleton course. Nu proastă. Habar nu știu ce cumpăr, că trebuie prin enchant sau nu la enchant la arme. În fine, ciudat. Dar ca să nu ne scape acel cal, că știu că acolo am făcut eu o boapănă și poate să scape, o să leg. Trebuie să ajung să leg. Ce? Ai, chiar nu înțeleg. Hai să mâncăm niște pufferfish. Asta peste balon. Avem nausea sau nausea 2. Hunger și poison 5-6 secunde. Stai că trebuie să mai mănânc ceva. Sau o să mănânc. Nu. Gata, mi-am amintit. Hai să mai mâncăm, că e chiar tare. Avem odată un server în care puteai să faci un server în care, cum zic, că nu-l făceai, scuzați, că nu-l făceai, puteai să pui acolo ce să ai poison, dar infinite, știi? Și am pus nausea. Uite, spre fain ăștia, am ales că țin de foame, glumesc. O să fac și eu niște videouri cum joc eu pe aici, când regnit este extrem de mare la bunici. De ce mă numește filmul ăsta, nu înțeleg? De prost. Da, și are lag. Și deja mi-au amorțit degetele. Și... da, cam atât și cu episodul de astăzi. Eu am fost Shervan, Tracy și Jumper. Acesta mi-a plăcut. Asta arată, nu știu dacă zici care-i K4 pus la mâna dreaptă acolo. Composer. Asta e compozitor. Sau nu zici că e din Steven Universe ăla, care nu știu ce is new skin. Just once. Se poate oare? Asta e fată sau băiat? Nu e nicio diferență, dar... boxer. Poți să jur că... brawler. Asta zici că e ăla din... da, nu pot să spun acum. Asta arată cel mai fain. Demonul ăsta. Regele de...
Father. Toy. Crafter, poate. Da. Un creeper! Ce drăguț e! Dar chiar este skin-ul ăsta. Ce mi plăcea să fie ăsta când fac mapă de Assassin's Creed 2, ia. Apropo, eu am Assassin's Creed 2. Holy, ăsta e apă. City Folk. Baron, ăsta era Octav. Asta nu era nimeni. Eu de ce eram asta? Sincer. Era un chestie. Era să-ți iau și avem o mapă în deșert. Care la casă aveam. Casa era înconjurată de un mare zid. În fine, acum mi-am pus la minute să am 11 minute și 11 secunde.